Mărturisiți-vă Domnului că este bun, aleluia, că în veac este mila Lui, aleluia. Mărturisiți-vă Dumnezeului, Mănăstirea Arnota, la o palmă de cer, situată deasupra pădurilor de Mestecen și Molid, a cheilor Bistriței și a Măgurei Slătioarei, deasupra vechilor sate păsărești, Arnota reprezintă ultimul pas spre Dumnezeu, așa cum spunea despre faimoasa ctitoria lui Matei Basarab, vrednicul de pomenire, părinte Gherasim, arhiepiscop al Arhiepiscopiei Râmnicului. Prima atestare documentară a mănăstirii se păstrează printr-un act de danie de la 1636, însă începuturile întemerii mănăstirii sunt legate de începutul domniei lui Matei Basarab. Legenda spune că la începutul domniei Matei Basarab era urmărit de turci care vreau să-l decapiteze. Era împreună cu un arnăut devotat, de unde și numele de Arnota, care a fost preluat mai târziu, și s-au ascuns în acești munți 3 zile, spune povestea că au stat ascuns aici într-un stufăriș care era pe locul bisericii actuale. Nereușind să scape de acești turci, domnitorul a făcut schimb de haine cu acest arnăut. Turcii au tăiat capul arnăutului și, drept recunoștință că a fost salvat, Matei Basarab a promis că construiește din cărămidă această biserică. Iar sus de tot acolo unde atârnă negurile, deosebești printre ele ca lungă pată albă Arnota, care strălucește de departe în noapte. Bisericuța spoită mai de ună zi are tipul curat al clădirilor lui Matei Vodă, căci brâncoveanul adresă aici numai o fântână. Pridvorul e închis, pe lături zimți câte 3 ferești, ognițe rotunde deschise sus, iar în rândul de jos închise, un singur ciubuc la mijloc, fără săpături. În pronaos, doarme într-un mormânt înalt de marmură, cu săpături ce înfățișează tunuri, tobe, semn de război și stema țării, Matei Basarab, iubitul domn și părinte bătrân. La picioarele sale stă Danciul din Brâncoveni, ale cărui rămășițe au fost aduse din mitropolia de la Alba Iulia. Nicolae Iorga, despre Arnota, în lucrarea sa Sate și mănăstiri din România. La 56 de kilometri de Râmnicu Vâlcea, spre Târgu Jiu, lângă localitatea Costești, nu departe de muntele Buila, se află Sfânta Mănăstire Arnota. Denumită Meteora României, este situată la 840 de metri altitudine, pe vârful muntelui cu același nume. Paul de Alep spune că exista însă o bisericuță de lemn ridicată de Danciu, tatălui Matei Basarab, pe acest loc, pentru călugării care viețuiau ctitoria craioveștilor și care vreau să ducă o viață mai retrasă, mai pusnicească aici. Locul acesta, vedeți că și acum este un pic mai greu accesibil, vă dați seama că în vremurile acelea era o mică cărăruie pe care veneai pe jos, cel mult călare, pădurea era mult mai deasă. Și pentru ei, pentru acești călugări, tatălui Matei Basarab, Danciu, a construit acea bisericuță de lemn. Aleluia, cel ce a bătut Egiptul cu cei întâi născuți. Alături de Ștefan cel Mare, Matei Basarab a lăsat moștenire o zestre de mari valori culturale și spirituale prin multe ctitorii de biserici și mănăstiri. Tot Matei Basarab a dăruit mănăstirii și odoare duhovnicești. Făcea mari danii, de altfel, mănăstirilor din Bulgaria, Serbia, Grecia, Muntele Athos mai ales. Și pentru aceste danii, practic, el a primit sfinte moaște. Era un număr de 20, se păstrează într-o corespondență mult mai târzie, cu sfinții Atanasie, Chiril, Ioan Gură de Aur, Sfânta Ana, Sfânta Ecaterina, Sfântul Ioan Botezătorul. Și toate aceste sfinte moaște le-a ferecat și le-a dorit mănăstirii Arnota. Însă, an mai târziu, atunci când a fost strâns tot tezaurul din mănăstiri, ele au plecat la ruși, au fost duse acolo cu tezaurul nostru și, din păcate, dintre ele nu s-au întors înapoi decât cele la care ne-am putut închina în Biserica Voievodală, respectiv Sfânta Mare Muceniță Marina, Sfântul Apostol Filip și Sfântul Mihail al Sinadelor, la care noi acum avem mai puțin evlavie, însă care era foarte cunoscut și Constantin Brâncoveanu lua în procesiune în Țara Românească atunci când era
o epidemie de ciumă, coleră, el aducea în procesiuni și în Grecia se făceau aceste procesiuni, în Moldova, de altfel și domnitorii de acolo le aduceau. Pe Israel, prin mijlocul ei, aleluia, cândva. Pe ferecături, de altfel scrie, sunt astăzi la Muzeul de Artă, originalul lor, însă niște imagini pe care noi le-am preluat și le avem expuse la Muzeul Mănăstirii, în colecția muzeală a Mănăstirii, pe ele scrie cumpărate de Iu, Matei, Voievod și Elina, Doamna, cu bani grei de la călugări din Muntele Athos și dăruite Mănăstirii Arnota și vai de cel ce le va înstrăina vreodată. Ei puneau aceste legăminte exact în ideea că ele să rămână acolo unde ei le-au așezat, adică jertfa lor să fie primită acolo unde ei au gândit-o, nu să plece în altă parte. Însă vremurile au făcut ca ele tot să ajungă departe de aceste locuri. În biserică se păstrează pictura originală realizată de zugravul Stroie din Târgoviște în anul 1644. Picturile dau glas monumentelor. Ele cristalizează idei, simțiri și viață. Reprezintă documente și izvoare de istorie. Istoricul de artă Ioan Ștefănescu. Pictura din biserica voievodală este cea originală din vremea lui Matei Basarab. În nișele ferestrelor, în diaconicon, acolo unde era și sicriașul cu Sfintele Moaște, după pictura care este în acea firidă, trecerea între Naos și Pronaos, sunt refăcute mai târziu, în vremea lui Constantin Brâncoveanu, la 1705, și ele aparțin lui Ianache și Preda, tată și fiu, pictori formați pe șantierul Mănăstirii Hurez, pe care îi găsim și la Naosul Mănăstirii Cozia. Poate ajunge și cei care vizitează această zonă, această Oltenia, ajung cu siguranță să se închine și la Mănăstirea Cozia. Pictura din vremea lui Matei Basarab este atribuită lui Stroia din Târgoviște, după icoanele din Catapeteasma din vremea lui. Nu se păstrează însă decât două icoane din vremea aceea. Sfântul Nicolae, a cărui copie o găsim și aici la noi, pictată după cea originală în acest paracol, și un Sfânt Arhanghel. Doar acestea se păstrează și acelea sunt semnate Stroie și după ele fiind aceleași mână, se consideră că și biserica a fost pictată tot de Stroie din Târgoviște. În anul 1695, Sfântul Voievod Martin Constantin Brâncoveanu aduce prima înnoire a acestui locaș prin adăugarea pridvorului. Tot atunci, el dăruiește două clopote, ușa de la intrare sculptată în lemn de castan, o frumoasă catapeteasmă sculptată și aurită, restaurează și reface pictura din nișele ferestrelor și dianicon. Mai târziu, Brâncoveanu, așa cum vă spuneam, și el a participat și practic este al doilea ctitor al acestei mănăstiri, el i-a adăugat pridvorul, însă înainte de a fi domnitor, la 1694, de aceea încă nu este consacrat stilul brâncovenesc și ea când nu are acele stâlpi foarte frumos lucrați, însă pridvorul îi aparține lui și el atunci a dăruit și clopotele pe care încă le folosim astăzi și care răsună întreaga vale și o catapeteasmă sculptată în lemn de tei și aurită, care rivalizează cu cea de la Mănăstirea Hurez și Surpatele și care de asemenea a fost luată spre restaurare și astăzi este expusă la Muzeul de Artă al României din București. Mai târziu, Știrbei Vodă reface mănăstirea, însă el nu urmărește la vremea aceea un scop duhovnicesc. El demolează toate chiliile din jurul bisericii, păstrează doar biserica și construiește o cetate, însă o cetate micuță, pentru că a folosit-o la vremea aceea ca închisoare.
A fost într-adevăr o închisoare politică, nu foarte mult folosită. În descriere se spune că existau la parter și etaj 8 apartamente pentru boierii nesupuși, deci nu era efectiv o închisoare pentru cei închiși de drept comun. Însă de aceea el nu a urmărit un scop duhovnicesc și biserica era pusă foarte mult în umbră. Fiind afectată și de un incendiu care a fost mai târziu în vremea legionarilor și de un cutremur care a fost la sfârșitul secolului XIX, monumentele istorice consideră că mai bine demolează clădirea, o reconstruiesc decât să o restaureze pe aceea. Deși timp de 400 de ani aici au slujit doar călugări, în ziua de astăzi Sfântul Locaș Arnota este mănăstire de maici, acest fapt datorându-se înaltului Gherasim, arhiepiscop al Râmnicului, cel care a dorit să reînvie viața în mănăstire. În incinta mănăstirii, pe lângă Biserica Paraclis, construită la începutul anilor 2000, mai există și ateliere de croitorie, pictură, sculptură, dar și un muzeu având expuse vechi obiecte bisericești. Se păstrează însă de atunci corpul de la intrare pe latura de sud, în care se spune că erau birourile lor, deci nu efectiv camerele în care au fost închiși. Mai târziu, în anul 2000, în al preasfințitul Gherasim, care a fost tareț la mănăstirea Căldărușani, din dragoste pentru domnitorul Matei Basarab, hotărăște să refacă întreg acest lăcaș, restaurează biserica, care era foarte afumată și negrită și plină de umezeală, a restaurat pictura interioară și a reconstruit cetatea așa cum o vedem astăzi. A lărgit atât de mult cât i-a permis muntele, pentru că este munte de calcar, și a construit un nou paraclis în care ne aflăm acum cu hramul Sfântului Proroc Ilie și care răspunde mult mai mult nevoilor de astăzi. Am zis la 1600, atunci când cealaltă biserică a fost zidită, nu a fost făcută așa din economie, ci pentru că erau câțiva călugări și nu era nevoie de o biserică mai mare la vremea aceea. Așa era mai ușor de încălzit și era suficientă pentru nevoile lor. Tot atunci s-au construit noi chilii pentru maici, câteva camere de cazare pentru pelerinii care vin și doresc să stea o noapte sau atât cât timpul le permite pentru un răgaz sufletesc. Tot în anul 2000, în al preasfințitul Gherasim, a avut și inițiativa o transforma în mănăstire de maici, întrucât viața a fost foarte vitregă aici, părinții erau 1, 2, maxim 3, veneau, nu reușeau să se închege obști în ahale, decât pentru perioade mici de timp. Și atunci, în altul, a sperat ca, transformându-o în mănăstire de maici, să reușească să-i schimbe cursul acesta vitreg și istoria aceasta dură pe care Arnota a avut-o. Și atunci a transformat-o în mănăstire de maici și noi sperăm să fie reușit, pentru că astăzi avem în fiecare zi Sfânta Liturghie. Nu a fost lipsită niciodată de Sfânta Liturghie, chiar și când preotul slujitor nu a putut, au venit preoți în altă parte. Și spre slava lui Dumnezeu, zilnic au fost săvârșite toate cele 7 laude. Sfințirea Paraclisului a fost făcută în anul 2022, deci anul trecut. Atunci a fost pictat și pridvorul. În anul 2000, atunci când înaltul Gherasim a refăcut incinta, ideea a fost ca Paraclisul să fie cât mai bine mascat și incorporat în clădiri pentru a nu pune în umbră biserica. Însă ea nu se vedea atunci când lumea venea în curte, că este încă o biserică, și în acest sens am adăugat acest pridvor, adică a fost pictat și s-a adăugat acest încadrament de piatră la intrare pentru a putea fi vizionată. Sfinte Dumnezeule,
În principal, biserica are hramul Sfântului Proroc Ilie, hram pe care Înaltul Gherasim l-a ales, fiind aici sus în munte așezată. Pe bolțile paraclisului, bolțile de la etaj, este pictată viața Sfântului Ilie de la naștere și până la înălțarea lui la ceruri cu carul de foc. În altar sunt scenele obișnuite, Maica Domnului Oranta, care te cuprinde și te îmbrățișează atunci când intri în biserică, scena împărtășirii apostolilor și Sfinții erari, între care și Sfântul Calinic și Sfântul Antim, care au fost erarhi aici la Râmnic. În biserică, apoi, pe latura dreaptă, așa cum intri, sunt pictate pe bolțile care se formează sub aceste balcoane chipuri ale preoției în partea dreaptă și chipuri ale jertfei în partea stângă. Și apoi coboară în jos, pe latura dreaptă, ierarhi și preoți, iar pe partea stângă, chipuri ale jertfei, sfinți mucenici. În spatele meu, tot așa, tot pe peretele din stânga, este surprinsă și această idee a lui Nicolae Iorga, cum că țările române au fost continuatoarele Imperiului Bizantin după căderea Imperiului Bizantin și că acest Imperiu Bizantin a fost încheiat cu țarul Nicolae. Și această idee este pictată și la noi, evident, prin sfinții împărați care au existat în acest imperiu. De aceea îi găsim pe Neagoie Basarab, îi găsim pe Sfinții Brâncoveni și pe țarul Nicolae. Pe balcoane sunt reprezentate scene din viața Mântuitorului, în general scene legate de femei, femeia samarineancă, femeia mironosiță care îi spală Mântuitorului picioarele cu părul capului ei, pilda celor 10 fecioare, deci în general fiind mănăstire de maici, pilde legate de femei. Și se continuă apoi cu scene din săptămâna patimilor, începând de la învierea lui Lazar și până la punerea mormânt și învierea Domnului. Mai găsim tot aici în biserică, în paraclis, o copie realizată acum, după icoana din vremea lui Matei Basarab, o icoana Sfântului Nicolae, în care și sunt în iconițe mici, stânga-dreapta, Maica Domnului și Mântuitorul. Se spune că este o icoană care aduce aminte de participarea Sfântului Nicolae la primul sinod ecumenic. Pentru că atunci când Sfântul Nicolae l-a pălmuit pe Arie pentru erezia pe care a spus-o, el a fost închis și s-a luat omoforul și în această icoană Maica Domnului aduce pe brațe omoforul Sfântului Nicolae. Și Mântuitorul, care s-a arătat noaptea și i-a zis că nu o să își recapete înapoi drepturile, are Evanghelia în mână. Din binecuvântarea Înalt Preasfințitului Varsanufie, avem o copie după icoana Făcătoare de Minuni, existentă în muntele Athos astăzi, dar icoana de la Ierusalim, care era deasupra porților principale la intrarea în Ierusalim, și este icoana la care s-a rugat Sfânta Maria Egipteanca. Povestea ei spune, se citește întotdeauna în postul mare și atunci spune că Maria Egipteanca era o femeie desfrânată, care venise întâmplător, a ajuns și așa cu mulțimea, fără să știe exact unde vine, și atunci când își dorea, după mulțime, să intre și ea în Sfântul Mormânt, toți treceau pe lângă ea, însă pe ea parcă o mână nevăzută o ținea pe loc. Și atunci a văzut această icoană deasupra porților principale și s-a rugat Maicii Domnului, care era reprezentată în icoană, și i-a zis: Maica Domnului, dacă mă lași și pe mine să intru, îți promit că îmi voi schimba viața.
Și într-adevăr, atunci a putut să intre și așa, după cum i-a promis, i-a și-a schimbat viața, a plecat în pustia Iordanului, unde a stat acolo până la sfârșitul vieții. După mulți ani a fost descoperită de Zosima, unul dintre cei care se nevoiau acolo într-una dintre mănăstirile pustiului, și i s-a arătat o viețuire mai înaltă decât ceea ce făceau ei acolo. Și el a văzut-o de două ori spre o împărtășit, și a doua oară când s-a dus a și înmormântat-o. Se spune că a văzut, când a găsit-o acolo, ei a și prorocit lucrul ăsta, și când a găsit-o în pustiu acolo, chiar se întreba oare cum o să mă descurc eu acum și cum o să pot să o mormântez, că nu am nimic, am mâinile goale. Și atunci a apărut un leu care i-a săpat mormântul sfintei. Și se spune că această icoană este icoana celor care se pocăiesc cu adevărat. E semn că Domnul i-a primit și îi primește pe toți cei ce se pocăiesc cu adevărat. Pentru că, așa cum spun și părinții, care este canonul cel mai mare pe care să-l faci atunci când faci un păcat? Să nu repezi păcat. Această icoană este pilda, că asta este ceea ce contează cu adevărat. Afară de Sfintele Moaște pe care Matei Basarab le-a dăruit mănăstirii, din care, așa cum vă spuneam, se păstrează cele trei, tot prin Muzeul de Artă am primit înapoi, tot de la Matei Basarab, și parte din degetul Sfântului Maxim Mărturisitoru și Sfânta Muceniță Paraschevii, cea care se află în Grecia. Mai târziu, racla cu Sfinte Moaște a fost îmbogățită. Am mai primit și alte Sfinte Moaște. L-avem pe Sfântul Nicolae Velimirovici, după care am fost chiar cu binecuvântare până la Lelici, acolo satul natal al Sfântului Nicolae Velimirovici, cel care se spune că este al doilea Gură de Aur. El e cunoscut și iubit pentru predicile și deschiderea pe care o avea pentru popor, că el se ducea și predica foarte mult în mijlocul oamenilor și îi atrăgea cu cuvântul lui deosebit. Pur și simplu, nu credeam că o să mai apuc să o văd terminată. Iubesc acest loc, mi s-a cuibărit în inimă, dar toată dragostea și voința mea nu erau de ajuns. Și aici m-a ajutat Tatăl Ceresc, lucrările s-au isprăvit, mănăstirea arată ca în vremurile ei de glorie. Au fost și bucurii, e adevărat, smulse și muncite din greu, dar așa guști din farmecul zidirilor de odinioară când le rădeai tinerețea. Gerasim, arhiepiscop al Arhiepiscopiei Râmnicului. Fiecare lăcaș sfânt, împreună cu titorii, creatorii și nevoitorii lui, este ca o poartă spre cer. Intrăm în vârful picioarelor cu sfințenie și ieșim cu sufletul ușor.